Ai înțeles? Iată, ia spune, ți-a dat acolo. Hă? Ce faci? Și mie se mie. Mă tare? Și mie se. Ce ți-a zis? Cine a crești? Ce model ați făcut voi? Ce iese? Ce o să iasă? De ce, mama? Mergeți-vă. Al doilea, dar mai bine. Nu la fel facem pe... Scutură aici. Îți pică prea mult pe ceas? Așa. Și nu dă găbuța? Da! Păi te uiți la ou, nu la... Țin și atea. Ce repede s-au scos. Da, asta se întărește foarte rapid. Scrie și numele pe el. Da. Ce cheamă? M-ai găsit pe mine să... Uite, am făcut 4, doamne. Care-i numata? Numai mea este Anula Maria Papa. Nu, și ți. Numai mea Câți ani ai? 4 ani. Și ți. O să trec o lună de zile. Și numata care e asta? Ianis, Papa cu Alexandru. Și câți ani ai? 6. 6? Ți-a dat acolo. Fac cu 9. A, dar. Ah, m-a fript. Hai, M-a fript. hai, pagă-te-ne acum. Mami, fă-mi tu. Îmi face și eu. Ia de la... Ia de bine. Hai și ceva aici. Păi după ce terminăm. Mami, mă chem când e Nu, tu trebuie să stai lângă mine să înveți, pentru că o să-ți dau pe următorul, o să-l Ia vedem. faci tu, Ce ori ai da? să... Nu, dar Ia uite, ăsta are o greblă aici, nu știu ce e asta. Maria? greblare. Greblă, nu? Să-mi să-mi iau pana. Hai să facem greblă. Numata. Care-i numata? Cred Maria Cristina. A, și ți. Și acolo ți-a dat. Ce mie. Permânește, mă. Ține asiși nou. Așa. Și trebuie să iasă ceva, nu? O facem pe asta. Wow, să ne rugăm la Doamne. Amen. Ia cântați, ne cheamă. Voi. La Fia. unde? Fia. Cântați ați cu primăvară. Unde? Hai și Maria. Oh! Tu nu poți să cânti și fadar? Dacă nu-l terminăm un... Poftim? Bă, da, mama, de ce? Uite, mami îl face pe ăsta. Uite, vezi, iesi. De ce zici că nu? Dar mai vreau să mai fac. E, dar poate când... Acum. Hai ce iese, lasă că e bună și mi-a rămas. Eu improvizez pe aici. Vrei și tu? La frige, mama, e bine, da. Nu știu să fac. Uite, poți să luăm cu Da, uite, acum, uite, ăla, da. asta ar fi ca creier. Uite, facează, repezi, iese. Să fac pan. Dar eu mai mult pe ceară, mă arăt ce am. Că nu știu să fac. Da, și sunt de frică. Ce să fac? Eu vreau să fac cum a făcut Maria. Cum a făcut Maria? Ce modelul la Maria? Eu vreau să fac cum a făcut Maria. Ce vreau pentru să fie... Ia! Vreau să fac cum a făcut Maria. O să fac modelul ăsta. Cel mai greu e modelul ăsta. Nu mai trebuie să faci ceva. Că pe urmă intră vopseaua. Tu l-ai terminat? De încondeiat? De ce fie? Vopseaua trebuie să fie caldă.
Să dai unul și a roșu. Da, poate. Vezi cum mai ai acolo, da? A zis mami că mai are puțin. Eu vreau culoarea roz. Care este culoarea albastră? Roz. Roz vrei? Ce? Uite, eu vreau din roz. Eu vreau culoarea roz. Uite. Așa. Ea nu vine aici, te rog. Gen, da. Uite ce am făcut. Așiți. Vezi? Mult umșat. Am făcut așa, o să fac și un semn chinezesc. Ala, faci modelul ăsta, mami. M-a zburat și te armoneaște la el. Mami, faci modelul ăsta. Mami, uite care model vreau să mi-l faci. Unde l-ai pus? Dar de ce dacă e greu? Hai să uscat. Hai, fur să-l vopsești. Eu mi-l vopsesc. Hai. Ce culoare este? O să iasă așa un roz mai închis. E bine? Așa. Apoi îl punem la uscat Îl punem la uscat. și când se usucă, Și când se usucă, uite, îți place culoarea asta? da, Da? este roz închis. Roz mai închis. Nu vrei mai bine roșu? Sigur? Da. Ce culoare? Da. Cine să-l vezi? Este super. Ce ghinea dar la el? N-are nimic, chiar dacă ai greșit. Mergi mai departe. Nu o să prindă bine culoarea. Mai bine nu mai ștergi. S-a uscat? Nu s-a uscat. L-am făcut albastru. Vreau să mi poate ca... Eu știu tine, care zici? Ăsta al meu este cel mai frumos. Scuze, de asta. Cum o spun? Ia. Este... Cel mai tare este oul de bibilică. Hai să vedem așa. Asta e albastră. Floricelele Deci acestea, florile petalele. astea, dacă vrei să faci ceară. roșii, acoperi petalele cu ceară. Și ele vor rămâne roșii când dăm jos. da. Și aici iarăși galben. Da. Și după aceea Poți să mai faci faci ceva. acoperi ghiveciul și la brejurile acestea poți să pui câte un... să-ți iasă așa ca niște ca un cerceluși. Deci poți să pui câte un punct mai mare la fiecare din asta, să rămână roșu. Să rămână roșu. Și pe urmă, un element foarte frumos de decorat, ouăle sunt punctele. Deci poți să faci și pur și simplu. Iau galben cu roșu. Galben cu roșu. Uite și floricica aceasta, deci tot ce înseamnă în petale poți să ți-o acoperi. Văd că deja ai făcut cu puncte. Punctele sunt un mod de a decora foarte frumos. Și aici poți să faci puncte, uite, între liniile acestea șerpuite, poți să umpli cu puncte roșii. Ca să nu fie numai într-un loc, știi, să fie și colo, și colo, și colo, să fie echilibrat când dai jos. Iată, să ceară și să cu aceea cu degetul iarnă. Dacă ștergem ceară care pică. Tot tu ce știi. Dar trebuie să faci și tu. Tot tine. Ioana, tu l-ai făcut cu asta? Mami, uite ce frumos ești.
Mami, al meu s-a uscat. Vine, ia de ce au frumos. Super frumos. Arată-ne, ia să vedem cum este. Da. Tumșat. Poți să-i umpli aici petalele cu ceară și ce mai poți umple. Da? Poți să mergi cu puncte și o să-ți iasă punctele roșii. Și acum o să faci albastru și o să iasă violet și petalele roșii. Curos. Ai înțeles? Alb, curos și galben. De aici. Da, și o să-ți curăți imediat de ce. Pink, cu alb și cu roz. Ce înseamnă pink? Cred că i-a zis. Violet și albastru. Sau stau și altfel. Ai probleme. Și da, ce ou am făcut? Ce ou am făcut eu, Fina? Tumșat. Cum este?